55 de nume atribuite Fiului lui Dumnezeu întrupat. Le reținem pe cele mai importante. Primul, Isus. După identitatea sa umană, istorică, Hristos poartă numele ebraic personal de Ioșua sau Ieșua în ebraică, care s-a tradus în grecește cu Isus. Numele acesta de Isus a fost dat de însuși Dumnezeu prin îngerul său Mariei în Evanghelia după Luca sau lui Iosif în Evanghelia după Matei. A 8-a zi după naștere, așa cum prevedea legea lui Moise, pruncului născut din Maria i s-a pus numele de Isus. În tradiția Bisericii Ortodoxe, practica de a pune numele unui copil este evidențiată liturgic prin rugăciunea care se face a 8-a zi după naștere. Isus înseamnă Ioșua, Dumnezeu mântuiește, Dumnezeu biruie. Pentru creștini, El este Mântuitorul lumii. Rugăciunea creștină este centrată pe numele lui Isus, pentru că în numele Lui ne mântuim. Faptele Apostolilor 4:12. Și nu este sub cer niciun alt nume dat între oameni, așa cum ne spune Sfântul Apostol Petru, în care putem să ne mântuim noi decât Isus. Care este puterea rugăciunii în numele Lui? Ioan 13:13. Orice veți cere într-un numele meu, aceea voi face, ca să fie slăvit Tatăl întru Fiul. Dacă veți cere ceva în numele meu, eu voi face. Deci a pronunța acest nume, acest sfânt nume, are o putere care izvorăște din credința că Iisus din Nazaret, ca Hristos, Mesia și Domn. Faptele Apostolilor 3. Petru spune ologului, în numele lui Iisus Hristos, Nazarineanul, scoală-te și umblă. Deci, cel născut din Fecioara Maria este numit Iisus pentru că El este Mântuitorul nostru, Salvatorul nostru, Cel ce ne aduce mântuirea. 2. Mântuitorul. În greacă, în latină este Victor, eliberator, mântuitor în română. Nume personal de Isus transmite deja această idee. În Matei 1:21, ea va naște fiu și vei chema numele lui Isus, căci el va mântui poporul său de păcatele lor. Cercetătorii au subliniat că de la început trebuia să fi făcut parte din mărturisirea creștină, deoarece corespunde ultimei litere a lui Ichtis, peștele, anagrama timpurie și simbolul creștinismului. 3. Hristos, care este o traducere în greacă a ebraicului Mesia, cel uns cu ulei. Ungerea cu ulei în Vechiul Testament era ritualică, ca semn al consacrării, al sfințirii, al punerii deoparte pentru Dumnezeu. Era kadosh. Cine erau puși deoparte? Profeții, regii și preoții. Așteptarea de către poporul ales a unei figuri eschatologice se împlinește în Isus. Sfântul Apostol Pavel, cel mai timpuriu scriitor creștin, folosește de mai bine de 300 de ori acest titlu pentru Isus din Nazaret. Evangheliile arată identitatea lui Isus cu Mesia cel așteptat de evrei, deoarece era promis de Scripturi. Cel ce trebuia să vină, scrie în Luca 7:19, ca să instaureze împărăția lui Dumnezeu, scrie în Faptele Apostolilor 4:26, care a primit ungerea și consacrarea mesianică prin, nu un lei pământesc, ci ungere prin pogorârea Duhului Sfânt la botez, în Faptele Apostolilor 10:38. Cel care a realizat economia răscumpărătoare în trupul său pe cruce ca arhiereu, adică mare preot, și ca împărat, adică Mesia cel așteptat. Pe el Dumnezeu l-a făcut Domn și Hristos, pe acest Iisus, pe care voi l-ați răstignit. Faptele Apostolilor 2:36.
Deci principala mărturisire a credinței creștine este că Isus din Nazaret este Hristosul, Mesia așteptat de Israel. Isus a spus și făcut tot ceea ce Scripturile, legea și profeții, adică Vechiul Testament, cum spunem noi, au spus că va fi împlinit de Mesia, adică care erau lucrările profețite? A arătat acestea prin predica sa și prin semnele făptuite. Orbii au văzut, șchiopii au mers, morții au înviat, demonii au fost alungați din oameni. A calmat natura, a mers pe apă, a înviat a treia zi. Acestea sunt semne sau minuni pe care doar Dumnezeu are puterea să le facă. De aceea numai El poate ierta păcatele, căci este Dumnezeu. Pentru creștini a devenit cumva un nume propriu, cel mai folosit al lui Dumnezeu întrupat, Isus Hristos. 4. Fiul lui Dumnezeu. Vedem în Noul Testament că titlul Hristos și cel de Fiul al lui Dumnezeu merg împreună, în mai multe pasaje. Marele preot îl întreabă pe Isus dacă este Hristosul, Fiul Dumnezeului celui viu. Petru precizează după Matei că Isus este Hristosul, Fiul Dumnezeului celui viu. Matei 16:16. Demonii pe care Isus îi face să tacă îl numesc Hristos și Fiul lui Dumnezeu. Rabi, tu ești Fiul lui Dumnezeu, tu ești regele lui Israel. De la început, a crede că Isus Hristos este Fiul lui Dumnezeu face parte din didahia apostolică, Ioan 20:31, didahia fiind învățătură, doctrină a apostolilor, scrisă pe la anul 100, descoperită în 1873 la Constantinopol. Deci, din didahia apostolică, din mărturisirea de credință pentru botez, vezi Faptele Apostolilor, capitolul 8:37, din criteriile de a fi recunoscut creștin, 1 Ioan 2:22. Sfântul Evanghelist Ioan precizează că e de aceeași natură sau esență cu Tatăl, manifestată prin unitatea ființei lor. Tot el adaugă de mai multe ori la numele de fiu calificativul de unicul născut sau singurul, cel unul născut, pentru a sublinia condiția filială ontologică, originală în raport cu Tatăl și a situa clar pe Isus în relație veșnică care era a sa dinainte de crearea lumii. Singurul de genul său, dar și singurul unicul fiu al Tatălui. Preexistența Logosului, care este prototipul nostru al omului, justifică că el este fiu din veșnicie, din eternitate. Părinții bisericii au subliniat prin distinția dintre cele două nașteri realitatea celor două firi, dumnezească și umană, omenească. Și au spus, cel născut fără de maică se face acum, la întrupare, fără de tată. Fără de maică după ceea ce era el mai înainte, iar fără de tată după ceea ce a fost el mai pe urmă, spune Grigore teologul. El nu are tată după firea omenească, ci doar mamă, pe Maria. Aceasta este o dogmă a Bisericii Ortodoxe. De aceea Iisus vorbește tot timpul despre Tatăl Său și Tatăl nostru. În Evanghelia după Ioan, Iisus se referă constant la Dumnezeu ca fiind Tatăl Său. Ioan 3:16, centrul anaforalei liturgice. Căci Dumnezeu așa a iubit lumea, încât pe Fiul Său cel unul născut l-a dat, ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Căci n-a trimis Dumnezeu pe Fiul Său în lume ca să judece lumea, la întruparea, ci ca să se mântuiască prin El lumea. Cel ce crede în El nu este judecat, iar cel ce nu crede a și fost judecat, fiindcă nu a crezut în numele celui unuia născut, Fiul lui Dumnezeu. De fiecare dată când Dumnezeu este mărturisit ca Tată, Domnului Isus Hristos, aceasta înseamnă că El, Isus, este Fiul lui Dumnezeu. Eu și Tatăl, una suntem, a spus în Ioan 17:22, adică împărtășim aceeași ființă sau esență divină, ne conținem reciproc și ne dăruim reciproc.
Iisus este Fiul cel unic născut al Tatălui, legat ontologic de El. Este tot ceea ce este Tatăl, adică Dumnezeu, în afară doar de părințime, căci nu este părintele așa cum este Tatăl, care l-a născut pe Fiul. Este vorba despre o părințime unică și de o fiime unică. De aceea Iisus este singurul adevărat Fiu al lui Dumnezeu după natură. Noi suntem după har, fii după har. Numele acesta nu este unul metaforic, cum este întrebuințat pentru creștini, ci nume propriu, Fiul lui Dumnezeu. Deci Iisus din Nazaret este Hristosul, Fiul lui Dumnezeu. 5. Logosul sau Cuvântul lui Dumnezeu. Ioan 1:1. La început era Cuvântul și Cuvântul era la Dumnezeu și Dumnezeu era Cuvântul. Ioan 1:14. Și Cuvântul s-a făcut trup și s-a sălășluit între noi. În Vechiul Testament, Cuvântul lui Dumnezeu este cuvântul creativ, fie așa cum a fost rostit de Dumnezeu la început, în facere, fie comunicat de el profeților pentru a rosti în numele lui. În tradiția aramaică întâlnim cuvântul memra ca substitut pentru nume divin, un fel de personificare a cuvântului lui Dumnezeu din Ioan 1:1, cuvântul vieții. Și în Apocalips 19:13, la nunta mielului, stă scris: și este îmbrăcat în veșmânt stropit cu sânge și numele lui se cheamă Cuvântul lui Dumnezeu. 6. Domnul sau Adonai din Vechiul Testament folosit pentru tetragrama divină Yahveh, tradus în greacă cu Kyrios. Da? Adonai, ebraică, Kyrios, greacă, Domnul, română. Nume rezervat pentru Dumnezeu în Septuaginta. Zisa Domnul, Domnului meu, șezi de-a dreapta mea, până ce voi pune pe vrășmașii tăi așternut picioarelor tale. Psalm 109:1. Sfântul Pavel face chiar un titlu special pentru Hristos atunci când citează texte din Vechiul Testament care menționează Kyrios de 184 de ori. Exemplu 1 Corinteni 8:6. Pentru noi este un singur Dumnezeu, Tatăl, din care sunt toate și noi întru El. Și un singur Domn, Iisus Hristos, prin care sunt toate și noi prin El. Arată convingerea fundamentală a mărturisirii Noului Testament că cel răstignit este cel viu, Dumnezeul cel viu, că de vei mărturisi cu gura ta că Iisus este Domnul, Adonai, Kyrios, și vei crede în inima ta că Dumnezeu l-a înviat pe el din morți, te vei mântui, scrie în Romani 10:9. Arată și condiția sa divină în Filipeni 2:6, domnia lui peste lume și peste istorie ca un Dumnezeu părinte, nu un tiran. În cel ce nu iubește pe Dumnezeu să fie anatema și mai spune Maranata, adică Domnul vine. În Apocalips 1:15. Și în Apocalips 22:20 scrie: vino, Doamne, Iisuse. Primii creștini erau convinși de faptul că Iisus este Cel ce s-a înălțat și va reveni.